Pentru rac, ascendent rac, dacă vă cunoașteți harta natală, pentru cei care știți că aveți racul în casa 1 sau dacă nu cunoașteți niciun fel de date de genul ăsta și doar știți că sunteți născuți în zodia racului, puteți să ascultați. La voi se activează, dragii mei, axa creativității, adică creativității și independenței, adică casa 5, casa 11 și axa valorilor sau axa posesivității sau a resurselor, resursele casa 2 și casa 8. În ceea ce privește luna nouă din Taur, care a avut loc pe 27 aprilie, în casa voastră a 11-a, vorbim despre o sămânță pe care poate ați plantat-o sau poate o puteți încă planta, bineînțeles, că o săptămână cel puțin de acum înainte. În ceea ce privește crearea de legături cu persoane cu care să împarți un obiectiv comun. Da. Pot fi prieteni, este casa în care se află, bineînțeles, prietenii noștri sau, de ce nu, acele persoane cu care rezonăm din punct de vedere mental. Este o casă mentală, casa 11, da? Și aici vorbim despre a planta acea sămânță. E ca și cum caută persoane, îndreaptă-ți privirea sau atenția, dacă vrei, cu soarele acolo, către persoane cu care rezonezi și din punct de vedere al mentalității și din punct de vedere al cum vezi tu viața și din punct de vedere al emoțional, de ce nu, și cu luna aici, da? Însă să fie pe construcție, adică e ca și cum îndreaptă-ți atenția în a crea legături solide cu taurul aici, solide cu persoane pe aceeași lungime de undă cu tine, cu ceea ce tu rezonezi. Da? Acum, dacă tu rezonezi cu genul de persoane care sunt încăpățânate, nu știu, partea negativă a taurului mă refer aici, na, fiecare dintre voi, na, știți ce vreți de la viață. Eu doar dau niște, nu știu, mai multe variante. Na. Aici ar putea să fie o problemă, să spunem așa, dar tensiunea este în credința, în primul și în primul rând, tensiunea vine de pe casa 5. Casa 5 este o casă de individualizare sau de, hai să numim de egoism dacă vrei, într-un fel sau altul, da, este casa creativității, a copiilor, a egoismului, uh, a creațiilor noastre sau a ceea ce ne dorim să creăm, a hobby-urilor, este casa 5, da. Tensiunea se află în acele credințe pe care tu le ai în legătură cu faptul că ești o persoană individualistă, îți place să faci singur lucruri, să creezi lucruri singur. Sau îți place, poate, de ce nu, sau te simți mai bine să stai mai mult singur. De ce spun asta? Pentru că scorpionul pe casa 5 poate fi foarte, ne poate vorbi de persoane introvertite la nivel emoțional sau din punct de vedere emoțional. Și aici ca și cum, e ca și cum eu îți spun ție, știi? Du-te și caută persoane cu care să construiești relații, persoane care rezonează cu uh, aceeași mod de a gândi pe care l-ai tu, aceeași viziune de construcție pe termen lung, da, și așa mai departe. Și în tine se începe presiunea deja pentru că tu ți-ți place să fii, nu știu, așa mai interiorizat. Nu-ți place să te exteriorizezi, nici taurul și nici scorpionul nu sunt energii care sunt mai repede introvertite, da? Pentru că sunt energii feminine, ambele. Ok? Și atunci vorbim despre introversie. Însă, este o provocare pentru tine. De ce nu? Este o opoziție. Este clar că este o provocare. Trebuie să echilibrezi această axă. Nu poți să o ții toată viața să fii un introvertit fără să ai, nu știu, prieteni, fără să împarți cu nimeni din
nu știu, din timpul tău, să ai un obiectiv comun în legătură cu alte persoane, pentru că aici nu e vorba doar de a construi cu taurul ceva wow. Casa 11 ne poate vorbi despre la nivel înalt sau măreț, dacă vrei, ne poate vorbi despre acele persoane care au ca obiectiv comun sau care împart împreună un obiectiv comun, adică tip ONG-uri, tip nu știu, poate fi, uite, o echipă de fotbal, de exemplu, da? Ceea ce vorba despre este casa 5, casa hobby-urilor, casa 11 la nivel așa mai, hai să spunem, mai mediu, este casa prietenilor cu care împart, doamne, mă duc la o cafea, mai vorbesc cu ei, mai dezbatem anumite lucruri. Nu stau aici singur încuiat în casă, da? Cu scorpionul, interiorul meu. Mă retrag sau mă refugiez întotdeauna în stau cu mine și atât. Cam despre asta e vorba. Plantează sămânța în a cunoaște persoane, dar să fie persoane serioase, pentru că cu Taur aici tu nu poți să cunoști tot felul de persoane. Nu persoane care să fie materialiste, pentru că Taurul poate fi materialist. Adică nu te uita să ai prieteni doar pentru că sunt la nivel înalt. Vai, e șeful de la bancă sau e habar n-am, zic și eu minuni. Nu e despre asta, nu e doar despre asta. Da, poți să-ți creezi legături, pile, relații și așa mai departe, însă e vorba despre axa hobby-urilor, dacă vrei, într-un fel sau altul, timpul tău, ce faci în timpul tău, cu timpul tău. Stai încuiat în casă, în văgăună, pentru că scorpionul se ascunde pe sub, da? Despre asta e vorba aici. Casa 5 este casa creațiilor noastre. Dacă tu ești, hai să spunem așa, într-un fel sau altul, credința ta cea mai mare este... Pentru că aici o avem pe Lilith, da? Ca să ne înțelegem de ce spun asta. O fațetă obscură sau uh, toxică, să spunem așa, în tine, poate fi egoismul, individualismul în ceea ce privește creațiile tale, proiectele personale pe care le ai, copii dacă ai, îți place să te ții controlul, da? Să știi tu așa tot ce mișcă și copilul tău și dacă ai proiecte, de exemplu, doar tu ești la care trebuie să vadă lista cu ce s-a întâmplat în ziua respectivă. Nimeni nu poate să-ți atingă lucrurile tale personale. Vorbim despre un cert egoism aici cu așa încrustat, îmi vine să spun, da? Cu scorpionul pe casa 5. Tensiunile în tine ca și cum sunt provocate tot de tine. Da? Din cauza acestei fațete de care tu trebuie într-un fel sau altul să te eliberezi, Lilith vine ca să-ți arate această fațetă de care tu trebuie să te eliberezi. Nu poți să deții controlul total, într-un fel sau altul, asupra tuturor creațiilor tale sau asupra copiilor, în cazul în care vorbim despre copii, mai ales despre copii. Cu Marte în casa voastră a doua, putem să vorbim aici despre voința pe care o vei avea sau posibilitatea pe care o poți avea în această perioadă să treci la fapte din punct de vedere al finanțelor. Vorbim aici, putem să vorbim despre un proiect. În casa 2 putem să vorbim despre un anume proiect pe care îl ai și pe care probabil nu l-ai pornit încă. Acum poți să începi să-l pornești. E un bun moment să acționezi cu toate resursele pe care tu le deții. Avem leul pe casa 2 aici. Din nou vorbim despre cam aceeași energie. Casa 5 este guvernată de leu în origine. Vorbim despre o potență și un curaj și o voință extraordinară cu care te poți înarma pentru a începe într-adevăr acel proiect. Poți să treci la fapte, însă cu Pluto în casa 8, aici e vorba despre, ok,
tu treci la fapte, însă înainte să treci la fapte, revizuiește-ți casa 8, este casa Scorpionului. Deci la voi legătura este între Scorpion, casa Scorpionului, Leu, casa Leului, da? Uh, Atenție, Taur, casa Taurului în origine este casa 2 și așa mai departe. Casa unde se află Taurul pe o hartă natală este în origine casa Vărsătorului. Deci este foarte interesantă combinația la voi. Aici vorbim, în casa 8 vorbim despre fricile noastre, traumele noastre, fațeta, din nou fațeta noastră ascunsă, pentru că vorbim despre casa Scorpionului. Pluto este guvernatorul Scorpionului. Aici cu vărsătorul pe casa 8 putem să vorbim despre, hai să spunem așa, o uh, partea obscură pe care nu vrei să se lase văzută într-un fel sau altul, nu vrei să o vadă nimeni, pentru că probabil în anumite momente îți provoacă un soi de rușine. Poate să fie mentalitate. Vărsătorul se ocupă cu mentalitatea, dar putem să vorbim de un cert fanatism în legătură cu o mentalitate pe negativ, aș spune. Da. Sau o mentalitate fixistă, nu contează. Aici ca și cum tu spui cine eu, păi eu nu am așa ceva, eu sunt pâinea lui Dumnezeu aici, racul. Um, um, Racul deține o energie de protecție, de grijă, de maternitate, de mămoșenie într-un fel sau altul. Însă să nu uităm că racul este reprezentat în astrologie de crab. Crabul, nu peștele crab, ci acel crustaceu, da, care este sensibil pe dinăuntru sau este moale pe dinăuntru. Carnea unui crab este moale, însă în exterior e tare, da? Și are niște clești, da? Să nu uităm, toate aceste animăluțe care sunt expuse în zodiac ca fiind imaginea unei zodii, reprezintă ceva din acea zodie. Așadar, racul este într-adevăr moale și sensibil pe dinăuntru, însă pe exterior este foarte tare. Și aici putem să vorbim de o certă fațetă obscură care ne arată așa o mentalitate încrustată care poate fi foarte, foarte, foarte pe negativ. Da? Casa 8 este cartea crizelor. Dacă tu ai avut crize sau ai criză personală, emoțională, în legătură cu anumite fixisme pe care le-ai avut, dacă nu ai avut criza încă, ei bine, așteaptă-te, pentru că Pluto în casa asta aduce criză. Da? E casa lui, face ce vrea la el acasă, Pluto. Acum, Pluto retrogradează timp de 5 luni de zile. Ai posibilitatea ca de acum în 5 luni de zile, da, să începi să revizuiești aceste mentalități rigide sau rebeliunea poate fi una dintre, da, un rebel fără niciun scop. Stă așa, uite așa, toată ziua, când zice cineva ceva, eu imediat săr de fond în sus și mă iau în gură cu toată lumea, sunt rebel, da? Dar n-am niciun motiv. Doar așa, uite așa, că îmi iese mie așa, singură, acea, da, manifestare rebelă. Și de-aia vorbim aici despre, să nu uităm ce am zis în introducere, despre Pluto, despre Vărsător și așa mai departe, da? Iar aici la voi este vorba despre casa crizei, crizei personale profunde, da? Acea noapte neagră a sufletului despre care vorbeam. Și aici vorbim despre acest aspect. Dacă nu ați intrat în criză deja, așteptați-vă că Pluto nu creează crize pentru a te chinui sau a te omorâ, ci creează crize care să-ți arate că nu se mai poate așa, domnul, comportamentul sau mentalitatea ta nu este ok și trebuie transformată, schimbată și așa mai departe, da?
ai 5 luni. Eu de-aia insist să vin cu acest gen de interpretări ca să pot să, nu știu, să vă pun în temă. Dacă vreți, cine are urechi să audă, va auzi și va acționa în favoarea lui, bineînțeles. Dar aici vorba despre asta. 5 luni la dispoziție să-ți revizuiești tot ce înseamnă mentalul tău obscur, indiferent ce vrea el să reprezinte. Că acolo se află fricile tale din punct de vedere mental, anxietatea mentală. Nu știu, tu știi. Că eu n-am de unde să știu. Fiecare dintre noi știm ce trăim în interiorul nostru, da? Viziunea negativă, pentru că vărsătorul ne vorbește despre viziune. Viziunea de viitor poate fi una negativă, da? Revizuiește toate aceste aspecte. Așa, mai departe. Casa 11 aici cu Taurul, fiind o casă socială în care putem să ne care ne cere să ne conectăm cu ceilalți într-un fel sau altul. Este vorba despre a avea răbdare aici, da? Taurul vine cu nevoia de, sau cu, nu știu, sfatul să ai răbdare cu cine? Cu ceilalți din jurul tău. Pentru că tu poți să fii foarte aici activat, da? Cu Marte în casa 2. Vreau să fac, vreau să fac aia, vreau să fac aia, vreau să fac aia, vreau multe lucruri aici, da? Să nu uităm că energia leului este și ea una de acțiune, este tot un semn de foc. Marte este o planetă de foc care este tot îndreptată către acțiune pură. Casa 5 este o casă a creațiilor și toate aceste lucruri sunt conectate între ele și aici vorba despre ți se cer răbdare cu ceilalți pentru că ești ca un uragan, să zicem, într-un fel sau altul, care vrea să facă. Hai. Da. Frânează un pic pentru că nu, nu e despre a fugi, este despre a ști să faci față acestei perioade. Pe 12 mai avem lună plină în Scorpion, în casa ta a 5-a. Nu, aici. Aici ce se poate pune, pe ce se poate pune lumină este pe faptul că tu nu te simți apreciat. Casa 5 este casa în care noi avem nevoie să ne simțim apreciați și având Scorpionul aici, e vorba despre a mă simți apreciat și valorat din punct de vedere emoțional. Da? Aici aș spune să luna plină arată un colaps emoțional și arată o nevoie de eliberare a unor emoții acumulate cu Scorpionul, emoții care au legătură cu această nevoie de a fi apreciat sau valorat. E ca și cum aici se pune lumină, da, pe casa 5, pe nevoile tale și se spune eliberează-te de această nevoie de a te alimenta de aprecieri sau de a simți nevoia să fii valorat. Valorează-te tu aici. Casa 2 este cartea valorii personale, autostima ta. Luptă să te autovalorezi și atunci vei fi valorat. Nu cere valorare înainte ca tu să faci munca personală cu tine însuți pentru a fi cel care te pui pe primul loc. Atât Marte cât și Leul pe casa 2 e vorba despre autoafirmare. Știu cine sunt aici în casa 2, fac pe dracu în 4 să-mi fac o autostimă bună, sănătoasă, nu egoică aici, pentru că aici putem să vorbim de multă aroganță, mult narcisism, din nou, da? Nu e despre asta, dragii mei, e despre a construi o autostimă sănătoasă, în care să n-am nevoie de aprecierea și aplauzele altuia care să mă facă să mă simt bine, da? Aici e vorba de a mă face eu pe mine să mă simt bine, valorându-mă sau punând preț sau cunoscându-mi valoarea, da? Deci
Casa 2 e despre valoare. Aici ca și cum ți se spune, nu te mai identifica prin aprecieri sau aplauze. N-ai nevoie de aplauzele nimănui, nici tu, nici eu, nici nimeni. Tu pur și simplu fii. Fii tu însuți aici. Fii. Nu fi introvertit ca un scorpion, nu fi arogant ca un leu, pe negativ vorbim, da? Fii autentic. Atât Casa 5 cât și leul ne vorbește despre autenticitate, când vorbim despre partea pozitivă a leului. Leul ca energie reprezintă, energia leonină reprezintă autenticitate, acel copilul pur care era în copilărie, spontan, nu știu, vesel, creativ, jucăuș, habar n-am, da? Deci acel copilul, într-un copil aproximativ de 4 ani, 5 ani, care nu a fost ținut sub cheie, să zicem, sau legat, da? Acolo se vede cu adevărat energia leonină, care nu are nevoie să se dea în spectacol ca să fie aplaudat. Leul pe parte pozitivă știe sau energia leului, cu energia leului pe parte pozitivă știm cine suntem, știm ce preț sau ce valoare avem, cât suntem de valoroși. De ce să nu fie acțiunea acum Marte către tine, nu către a primi, a fi dependent de aprecierile altuia, da, sau altora. Pe 25 mai, pe 25 mai, Saturn intră în casa ta a 10. Aici putem să vorbim despre casa 10, e casa carierei, este casa imaginii tale publice, este casa reputației tale și Saturn întotdeauna vine cu responsabilitate, maturitate, asumare. Poate pentru unii dintre voi, de ce nu? Vorbim aici despre o nouă construcția unei noi imagini publice. Poți să fii o autoritate, dacă aici vorbim despre proiecte personale pe care tu le ai, pe care, nu știu, o afacere, de exemplu, da? Aici putem să vorbim despre un prestigiu pe care să-l câștigi cu Saturn când va intra în casa ta a 10-a. Se prea poate. Însă, Saturn vine cu responsabilitatea de a menține acea imagine de lider pe care ți-o dorești, acea poziție de lider pe care ți-o dorești, implicând sau, hai să spunem așa, aplicând și energia neptuniană, pentru că energia neptuniană, Neptun este deja în casa ta a 10-a. Neptun reprezintă compasiunea, empatia, deci aici vorba despre să știi, să înveți să fii un șef, dacă ești șef, de exemplu, să fii un șef, știu și eu, să fii un lider, nu un șef, că știm diferența dintre lider și șef, da? Șeful e ăla care dă cu pumnul în masă și liderul e ăla care conduce acea firmă cot la cot, în colaborare, ca să ziceai, despre colaborare cu angajații. Nu este cel care stă și vine cu BMW-ul la muncă și trântește ușa la birou și nu vrea să vorbească cu nimeni. Asta e diferența, da? Deci aici vorba despre imaginea ta publică sau reputația ta, de exemplu, la job, dacă vorbim doar despre un job, să fie una, dacă vrei să ai o imagine bună, Saturn te poate ajuta, dar tu trebuie să-ți asumi responsabilitatea, să începi să fii și tu mai compasiv, mai blând, pentru că cu berbecul pe casă 10, berbecul poate
fi un călcător pe cadavre sau pe capete ca să ajungă în vârf. Da? Și nu e despre asta. Nu e despre asta. Cam asta e ceea ce simt să vă transmit, dragii mei. Pe 27 mai avem lună nouă în Gemeni, care vă va activa casa a 12, casa subconștientului. Aici vorbim despre, în casa a 12 se află comportamentele noastre inconștiente. Da? Noi ne trezim că ne comportăm într-un fel anume și noi habar n-avem de unde ne vine acel comportament, nici nu ne dăm seama că ne-am comportat într-un fel anume. Cine ne face să vedem acest comportament este ce se află în casa a 6 în general, da? Reflecția, oglinda care se află în fața noastră. Însă aici se activează, pentru că luna nouă este o sămânță, care din nou o poți planta, sămânța de a fi obiectiv, da? Obiectiv față de comportamentele inconștiente pe care le-ai avut până acum și care ți s-au oglindit într-un fel sau altul. Ți s-a spus, măi, Iracule, vezi că, uite, ai momente când te comporți așa și tu poate ai ignorat, poate te-ai făcut că nu, pentru că energia gemenilor pe casa 12 poate fi una de evadare sau de cum se zicea, fofilare, îmi venea să zic fifolare, fofilare, da? Ca și cum, mi-intră pe aici, mi este pe partea alaltă, da? Ca și cum. Deci aici vorba despre nu se mai poate ignora într-un fel sau altul, da? Pentru că aici, bine, de putut poți să ignori, însă ar fi mai bine să plantezi intenția de a nu mai ignora anumite comportamente care sunt puse în evidență într-un anumit moment sau în anumite momente și să devii mai nu ascultător ca fiind umil, nu, ci să asculți, deschide-te către Gemini, vorbesc despre comunicare, ascultare și așa mai departe, comunicare verbală în toate felurile, da? E ca și cum plantează acea sămânță care să te ajute să accepti și să conștientizezi că există anumite comportamente care nu sunt tocmai benefice nici pentru tine, nici pentru cei din jurul tău, comportamente inconștiente care pot fi făcute conștiente și remediate. Da? Unul dintre defectele care pot exista pe casa 12 este dispersia mentală, de exemplu. Ca și cum, da, domne, mi se tot spune nu știu ce, dar eu poate rămân cu informația 5 minute, însă după aia mai iau cu altceva și nu mai mi-aduc aminte ce mi s-a zis sau n-am băgat în seamă sau, cum am zis, intenționat mi intră pe ureche și mi iese pe cealaltă. Cam asta este ceea ce simt să transmit pentru voi. Nu mai am altceva, dragii mei. O lună interesantă pentru fiecare dintre noi. Vă pupăcesc și ne vedem data viitoare. Ciao!